cât de ușor. Hai să vedem cât de ușor e. Eu m-am dat un pic pe creativ. Toate astea care le vedeți aici, uite, sabia și toate astea, eu le-am făcut și restul am făcut eu. Să vă uitați, ușa e la fel ca copacii, ca să nu ziceți că am luat lemn și am luat din creativ. Uitați, deci, să nu ziceți că am făcut din diamant. Aici era un cățel al meu, dar nu mai este pentru că am fost în aventură și l-am pierdut. Și eu m-am întors acasă și în fine, da. Și hai să vă arăt. Deci aici e deocamdată numai lumină și un par care ne spawnăm noi. Așa. Spawn point. Închidem ușa. Și aici am o bază secretă. Care deocamdată am niște chesturi. Uite așa aici. Arcuri la infinit. Era infinit. Un crafting și un furnace. Și aici am făcut o mini de asta. Că n-avem ce să fac și am zis hai să fac și eu o mină. Dar am făcut-o până acolo pentru că nu aveam ce să fac și